Deci arată splendid. Vă salut cu mare drag și mă bucur să ne revedem. Eu sunt Abi și ca de fiecare dată vă invit la mine în bucătărie într-o nouă poveste culinară. Când vine vorba de deserturi care se pregătesc repede, sunt super gustoase și au un aspect deosebit, pun în capul listei checul. Am mai pregătit aici pe canal un chec împreună cu Tami. Găsiți rețeta acelui chec aici undeva pe sus, însă astăzi încercăm ceva altfel. Rareș, înainte să ajungă acasă, îmi spune: mami, îmi pregătești chec din acela bun? Iar eu știu ce vrea să spună. Să pornim la treabă să vă arăt cât de ușor se pregătește checul marmorat. Pentru această rețetă am folosit 4 ouă de aproximativ 58-60 grame fiecare, de preferabil de țară, 175 grame făină, 175 grame zahăr, 85 ml apă rece, 90 ml ulei, 2 plicuri zahăr vanilat, 2 linguri suc de lămâie, o lingură cacao, o lingură de făină pentru compoziția de vanilie, esență de vanilie, rom și portocală, aproximativ câte o lingură din fiecare. Mai întâi separăm ouăle. În bolul pentru mixer punem albușurile, iar în alt bol gălbenușurile. Este foarte important ca ouăle să fie la temperatura camerei. În felul acesta se mixează mult mai ușor. Peste albușuri adăugăm sare și pornim mixarea. Amestecăm zahărul și zahărul vanilat. Când spuma este tare, începem să adăugăm zahărul și zahărul vanilat, alternând cu apa, puțin câte puțin, până le terminăm pe toate. Așa arată la final spuma noastră. Separat, amestecăm gălbenușurile cu un tel, la care adăugăm în fir subțire uleiul. Adăugăm gălbenușurile peste albușuri și mixăm la viteză foarte mică până se omogenizează. Iar la final adăugăm esențele și sucul de lămâie. Și la fel mixăm la viteză foarte mică. Așa arată amestecul la final. Punem făina într-o sită și cernem câte puțin, după care amestecăm cu spatula de sus în jos, până terminăm toată făina. Nu adăugăm altă făină până nu este încorporată complet cea de dinainte. Împărțim această compoziție în două. Mie îmi place să o împart mai fix așa cu cântarul. În momentul acesta încingem și cuptorul la 160 de grade Celsius la programul cu căldură sus-jos. Tava mea are dimensiunile de 11 cm lățime, 30 lungime și 6 cm adâncime. Punem hârtia de copt. Eu nu tai marginile pentru că ne ajutăm și de acestea. Sunt foarte bune. În compoziția de vanilie adăugăm făina și la fel amestecăm de sus în jos. Iar în compoziția de cacao adăugăm cacao. Și la fel amestecăm de sus în jos, până când încorporăm foarte bine toată cacaoa. Și cu 2 linguri de capacitate asemănătoare adăugăm pe rând din compoziție în tavă. Eu am aici 2 polonice micuțe. Luăm câte puțin și adăugăm în centru tăvii. Apoi continuăm cu cacao și tot așa până când terminăm toată compoziția. Ultima compoziție este cea de vanilie. Coacem checul la 160 de grade Celsius la programul cu căldură sus-jos, fără ventilație, pentru aproximativ 50 de minute sau 55 în funcție de cuptorul vostru. Verificați cu scobitoarea și dacă este curată, atunci este gata. Revenim!
Oh, ce bine arată și ce bine miroase! A ieșit tare frumos, dar înainte de a-l scoate din tavă, eu îl culc așa pe o parte, 5 minute, pe partea cealaltă 5 minute. După care îl voi lăsa la răcit complet pe grătar. Îl pun cu fundul la tine. N-am ce să-i fac. Uite ce bine îmi prind aceste margini. L-am scos foarte ușor din tavă. Îl lăsăm la răcit complet pe grătar, după care îl feliem și revenim cu secțiunile. S-a răcit complet. Știu că este greu să ai răbdare să se răcească complet, însă așa este cel mai bine. Ia uitați ce frumos se taie atunci când este rece. Cât de frumos se văd straturile. Hai să tai o feliuță și pentru mine să gust. Deci arată splendid. Este foarte, foarte pufos. Yummy, cât de bun și aromat este. Este super, super, super bun. Pentru că folosesc apă și ulei în compoziție, la final este puțin umed, nu este uscat, ceea ce este foarte, foarte bine. În plus, rămâne proaspăt mult mai multă vreme. Eu nu zic că așa se pregătește checul, ci doar v-am arătat cum pregătesc eu acest chec. Dacă v-a plăcut cum arată, eu zic că merită încercat. După ce l-ați încercat, vă aștept cu reacții în comentarii. Dacă v-a plăcut rețeta noastră de astăzi și ne-ați urmărit până la sfârșit, dați un like, iar noi vă mulțumim. Verificați să aveți clopoțelul pentru notificare activat, apoi distribuiți acest video prietenilor voștri. De asemenea, vă mulțumim foarte mult pentru comentariile voastre și pentru susținere. Până data viitoare, nu uitați, checul marmorat are alt gust atunci când îl pregătești cu plăcere. La revedere!